Salutare toată lumea, sunt Cosmin și acum suntem pe Minecraft, yeah! Yes! Așa, stați puțin să fac ceva din setări. Așa, am dat pe pace ca să nu mai vină mobi, că am prea mult lag și urăsc asta, urăsc lagul. Așa, uite, hai să vedem ce e în chestul ăsta. Noi o să jucăm, cum se spune, Minecraft-ul normal, ce e chest? Să jucăm Minecraft-ul normal, știți, cu construitul cu ăștia, așa, bine că ne-a și mâncare, așa, și de armură, mi-a dat o armură de piele, yes, ce bine, iubesc armura, așa, păi, stați puțin, așa, mi-am pus. Se pare că o să vină noapte. Nașpa noaptea. Păi, o să pe pace și nu mai vine. Să nu lemne. Bine, nu ne facem chiar aici casă. Ar fi chiar cum. Lem. O să căutăm și un păduc. Oare ce? Oh, lavă! Șiu! Trebuie să sărim peste lavă, eu urăsc lava. Da, să nu călcăm aici, orice ar fi. Mai luăm ce ziceți? Hai să mai luăm că doi de ăștia și mai luăm într-o... Asta e cum ar fi aventură și ne facem loc pentru casă, știți? La Minecraft-ul normal. Da, oricine știe că ăsta e Minecraft-ul normal. Atât ajunge, așa. Păi avem un stack. Așa, și două din așa. De puiesc n-avem nevoie. Păi să facem astea importante. Fapt, nu avem ce să facem. Da, o să facem când găsim un loc pentru casă. Oh, oaie, mâncare! Ua! Yes! Așa. Unde naiba să facem casă? Na. Topașuca la cosi, ba la cosi. Facem, ce ziceți? Facem aici o mini căsuță. Da, haide să facem aici o mini căsuță ca să vă flori. Așa, facem o parte. Păi, facem o de aia mai mică. Știți, motive evidente. Așa, începem aici. Așa. Așa, am revenit, am avut niște probleme tehnice, dar acum suntem bine. Deci, mai facem asta, facem o mică stuță. Așa, asta. Așa vreau să văd. Așa, să mai punem. Facem o căsuță micuță. Așa. Am pus niște de ăștia ca să nu mai pierdem timpul.
Oh. Așa. Nu are mine cășuță. Da, e de mică. Place așa. Facem lucru. Unde ce să punem crafting table. O să vină yes! Păi crafting table punem aici. Ce mă ușiță. Știți că așa se face ușa. Asta știe toată lumea. Da. Așa e bine. Facem un etaj de la mare, o să fie foarte. Hai să vedem aici. Of. Așa, așa. Așa, să facem de asta. Așa. De asta. Așa. Am revenit. Alte stiluri noi. Păi, facem așa. Wow. Așa, să punem și aici. O fi trebuie să facem lume, că dacă nu se va plictisi, publicăm. Așa. Să punem și aici, Mariana. Se pare că nu mai avem. Așteptați un pic. Așa, am făcut asta. Păi, eu să facem cabană. Nu facem chiar totul. Să fie amuzant. Așa, am făcut și ăsta. Le facem așa. Că lemnul o mai avem. Să facem și aici. Asta a fost din greșeală. Așa se pare că am luat lemn. Măileanu. Să-l punem. Așa l-am pus. Păi o să avem nevoie de nisip. Păi am... stați puțin. Așa vreau. Păi am luat nisip. Trebuie să facem un cuptor acum. Bun, am făcut un cuptor. Așa, trebuie să facem un chest. Bine că avem lemn. Așa, am făcut două. Le punem aici. Nu vi le mai arăt, că știți și voi să faceți ăștia, doar nu sunteți ea care nu știți. Așa, o să punem aici, încerc dacă mai avem. Să punem de ăștia. Ei nu prea avem nevoie de multe. Să punem ăștia aici. Să punem ăștia. Așa, le-am pus. Acum doar așteptăm. Da, nu mai avem nimic.